Salutare băieți, astăzi, cum v-am spus aseară, o să facem și noi aici un video de Stand 2. O să jucăm numai la Sniper Duel. Să vedem aici, nu, haideți să dăm la un timp de meci și facem provocarea să doar jucăm cu sniper. Vedem aici Red Shanis. Așa, haide, gata, am intrat. Wow, mapa mea preferată. Nu prea bună de sniper, dar na, o să încercăm. Avem voie să luăm și toate felurile, toate armele, știi, nu luăm numai, scuzați-mă că am spus, dar mapa asta nu e deloc bună pentru sniper și asta, o să jucăm cu ce putem noi. Așa, cred că o să mă bag pe polițist, că poate sunt sus acolo cu AVP-ul și poate atunci, n-are spun. Cum îmi dați în pereți? Ați văzut? Băi, deci nu știu cum tragi în pereți oamenii ăștia. Cred că o să mergem sus să dăm mai acolo mai bine. Mami. Da, avem aici. Nu, chiar mi s-a părut că este un cineva de la mine. O să stăm aici, dăm cu sniper. Tot puțin sniper. Se termină. V-am spus că nu sunt bună, nu e bună mapa asta de sniper, dar na, cât de cât mă puțin. Și s-a terminat și meciul. Mai dăm un meci, băieți, ce credeți? Bag pe pauză și revenim cu un meci de Free Fire. Hey guys, că uite aici am revenit. Haideți să colectăm aici. Foarte bine și dăm un meci aici la clasic. Și da, haideți să începem. Așa frumos. Băi, guys, eu nu înțeleg ce este aia de acolo. Și trebuie să faci aici, să te pui pe burtă, că am încercat și am făcut asta. Dar nu mi-a mers nimic. Și ce, Doamne, înseamnă? Scrieți în comentariul nostru. Nu uitați ca de fiecare dată să rupeți butonul de like, de subscribe și dați un comentariu acolo cu forță Free Fire. Așa. Cred că o să ne băgăm undeva pe aici. Mergem pe munte acolo. Haideți. Lângă munte. Casa aia, suntem mai aproape. Salută până în parte. Fugi repede, iar ți-ai
azi. Ați văzut că aveam AVP-ul și nu aveam ce să fac. Mai dăm un mergi. Mai dăm un cu mergi. M-a dat AVP-ul din prima și nu aveam ce să fac. Și m-a dat și arma aia proastă. Puteam să-i dau AVP, dar oricum nu. Ia, ce mi-ai dat aici? Frumos de-mi play. Haide că mai dăm. Atunci dar cu un fel de AVP M4 M4 că nu știu toate armele din joc. Și de asta n-am putut. Așa. Hai să luăm și noi alt caracter. Care să luăm dacă sunt mulți băieți. Mai preferat o să luăm. Hai să luăm pe fata aceasta. Pe toți sunt skin-uri de 7 zile. Așteptăm să se încarce frumos. Așa, vă place bucana? Bam, bam. Tare, nu? Bam, bam, bam. Păi nu mișcam. Nu prea. Ia, ce? Aș vrea și eu să primesc cu gemuri de alea. Știi? Ca să primesc gemuri din ceva care apare aici. Știi, GIF parcă. Așa. Dacă vreți să fac challenge-uri sau ceva, scrieți-mi în comentarii că o să fac toate felurile de challenge. Noi stărim acum undeva bine ca să ne luptăm și noi forță. Iar să nu fie ca data trecută la sniper direct. Cred că o să ne selectăm aici, o să luptăm aici pe munte. Haideți să ne mergem undeva pe... Mergem aici. Hai merge treaba acolo ca să nu... Să fim siguri să nu vină nimeni. Lasă în copac. Yay! E armă foarte bună. Arma asta este foarte, foarte bună. Este de apropiere și trage super, super bine. Îmi place. Mama, că nu mai am skin pe ea, că aveam... Wow, am avut cel mai tare skin pe ea. Și avem un AVP, nu chiar AVP-ul așa, dar avem ca un fel de AVP-ul. Forță. Bă, dar nu mai este nimic aici. Am luat casa asta? Bine. Văd că nu este nimeni pe aici. Pustiu. Bă, mie mi-e frică să ies, că putem să ne luăm un snipe din casă. Sigur cred că ne putem lua un snipe din casă, că tot așa. Luptam odată. Ia. Voi vedeți? Mă vedeți? Tot așa, luptam și dintr-o dată luptam așa tot la un drop și dintr-o dată m-a omorât sniperul din casă și atunci am învățat că nu trebuie să mai ies să mă vadă toată lumea. Ia!
Ia, pe ăsta am skin? Da, pe ăsta am skin, uitați-vă. Unde băi să mă... Nu. Yay! Cred că mai era pe acolo, că am văzut că trăgea în cineva. Sigur. Nu știu ce să zic, dar... Acum îmi ținem foarte bine. Avem 3 kill-uri. Aș vrea să omor pe ăla care trăgea la care l-am omorât, trăgea în cineva. Nu știu în cine trăgea. Dar vreau să aflu, na. Să-l omorâm pe ăla, poate. Nu, sigur putem să-l omor. Ia, se aude altul pe aici. Ia. Ia, că mai este unul, mai este o fată. Bă, cred că o să scot. Vedeți de ce apare acolo sus? Cu albastru? Așa. Am foarte bine, bă, dar nu prea avea arme. Ia! Veniți cu mă! Facem foarte bine până acum. Ia că mai este unul. L-auziți? Trage pe încolo. Și mai trage. Mai era unul pe undeva pe aici. Nu? De ca să ne dăm și noi niște aici. Medkit. A plecat de la care trăgea? Ca la monete trăgea? Că se aude încolo. Ia uitați-l, l-ați văzut? Ce trece pe câmp? Ei, am omorât pe asta. Dar unde mai este? Hai să ne dăm repede asta. Mai dăm unul. Oh, 10 kill-uri. Mai sunt 12 oameni. Nu. Putem să ne cadă și 9 cadouri. Poate primim ceva bun. Poate primim arme de... Poate primim un AVP ca lumea. Sunt doi acolo, aștept să-mi cadă și mie cadou. Uite unde e tocmai. Asta. Oh, v-am spus. Poate câștigăm și noi în meci. Cine știe. Avem 11 kill-uri. Ia uite-l acolo mai este.
Nu, fraților. Pare rău că n-am câștigat și eu măcar aici un meci, că am avut foarte bine, foarte bine. Am avut 12 kg, am avut un AVP foarte bun și așa. Hai să colectăm și noi aici. Mai aici, nici urmeți. O colectăm aici. Hai să cumpărăm și noi la aici. Avem un spin fre. Hai să deschidem o cutie. Și am fost Mario și v-am pupat.